soiul George. Se dezvoltă extraordinar de greu. Cu văruială, cu toate cele. Mai am încă unul în spatele meu. Aici e, nu e asta. Aici am cireș cu vișin. Ia să trecă până treaba asta. Al doilea George. Se dezvoltă foarte greu. Enervant de greu. Am mai altuit eu acolo un schena. Cireș. Am aici un piersic, cred că este Triumf, nu sunt sigur. Sau Amalie. N-am mai fructificat atât de tare, probabil flori a avut, dar a fost perioada aceea cu îngheț. Perișorul ăsta. Ăsta l-am chiar de la... Ăsta care a fructificat, l-am de la Mihalache. În partea asta chiar nu știu ce soi a fost, este altuit în gutui. Sunt altuiți, de fapt am două șarpante în gutui. Logic. Ăsta a fructificat ceva. Necunoscând soiul, o să vedem ce poate să fie. Sper să fie chiure sau muntoasă Hardy. Avem aici câteva fructe. Par rotunde, să vedem. Chiar nu știu. Sau s-ar putea să fie... S-ar putea și ăsta să fie un soi pe care am pus pe soiul de la Gabi, de la Mihalache, și în partea asta la altă să fie alt soi. În despicătură, unde l-am băgat în despicătură. O să vedem ce, pe șarpantele astea ce fel de pere fac. Pe piersicul ăsta am făcut o demonstrație la momentul când l-am tăiat, lăsându-i ramurile întregi, tăindu-i anticipatele. Aici e o problemă, l-am tăiat la... Așa. L-am tăiat la ciot și n-a fost ok. Lăsa tot așa, ori Amalia, ori Triumf, unul din astea două, decât două soiuri am pus. Încă sunt mici față de altul unde am altuit pe corcoduș. Portatorul la ăsta este tot piersic sălbatic, franc, iar ăsta este turtitul, la o coacere normală, ca să zic așa, prin luna august. Mai am încă un soi, dar nu aici. Ăla fructifică destul de mult. Ăsta fructifică mai paie, așa, mai rar. Deci că se selectează singur. Gustul pare să fie la fel ca și celălalt extra timpuriu. E rar. Puține. Cu toate că asta e un GF, cu toate că la ăsta turtit mugurii de rod au avut. Nu a fost nicio problemă cu înghețuri sau ceva de genul. Pur și simplu tind să cred că s-ar putea să fie caracter de soi. Același soi ca și în partea cealaltă, unde era plin. Asta a fost ceva mai firav. L-am adus pe calea cea dreaptă, ca să zic așa. L-am salvat. A avut și probleme cu bolile. A fructificat, le-am lăsat.
Aici, ăsta, aproape toți ăștia mici au probleme cu ciurirea. N-a avut probleme cu tarfina, cu bășicarea, și ăsta este un Majestic. Acesta este un, s-a bătut eticheta, Calus 2. Un alt portabil GF. De fapt a rămas GF pentru că nu a avut cu loc calusarea la altuirea trecută. O ciurire corectă, bineînțeles, și la corcodușul ăsta roșu, care e de fapt un portal 2. Și am ajuns la căisul ăsta. L-am mai filmat eu odată, când s-a uscat șerpanta asta. Bineînțeles a urmat asta, care s-au flășcăit de tot frunzele, și o să urmeze și asta. Pe ăsta îl las de la natură, se va usca și se va înlocui. Din pepinieră pot să scot ceva să înlocuiesc și bineînțeles nu o să mai fie sâmburos. O să alegem un măr cu zarul. Mai aveam aceea unul. La caise nu arăt cais, că nu și are rostul, chiar dacă sunt frumoși, au scăpat de înghețuri. Și mai am prunii Stanley, o să ajung acolo. Acesta michitel cu fructe în el. Bineînțeles, am pus crăcane. Deci la asta nu știu să momentan. V-am mai pus vouă pe Facebook și au ieșit o multitudine de soiuri acolo. Tot în caisul ăsta am și Stanley. Așa arată. Sunt fructe în el. Nu prea îmi plac mie prunele, dar am să fie. Și așa și mai ok. Nu au fost înțepați. Am făcut tratamentul la timp la momentul ăla. Ce avem aici? Înțepături. Nu au fost înțepați, dar asta e înțepătură. Cam așa. Ia să vedem și ce este înăuntru, nu? De parcă n-am ști, dar... Cosorul ăsta este rusesc. Asta nu pare a fi atac de viespe, mai degrabă de molie. Da, cu siguranță molie asta. Cum se numește ea științific? Cidia funebrana, ceva de genul. Nu e viespe pentru că viespea trebuia să mănânce sâmburile. De individ nu găsesc. Cred că am floșcăit aici. În fine, trebuie să fie un viermișor. Mai găsim înțepături, parcă am mai văzut un aici.
tratament, dar pare că e înțepat asta. Ia să căutăm. Da, e înțepat. Deci CD a început să atace mai de mult. Molie. Unde ai pus baranul ăla cu muritul după aici? Să vedem ce procent avem de atac. Ia să mai căutăm. Stai la roadă, da gata! Vrei? Vrei? Restul au scăpat. Sper. Ăsta pare a fi Pluvox. Și spun pare de ușoare. Am fost să pui, am pierdut 2 zile să pui ăla. Mă ducea să fac viața, era mai bine. Era terminat cu toate. Dar cine cheamă că vine soare? Așa e. Și dacă nu puneam, îmi părea rău. Pe de altă parte, cred că e o carență de microelemente. Prea ar fi fier. Toate frunzele arată ok. Nu pare a fi culoarea plumbului închisă la culoare. Da, și în partea asta. Astea nu sunt înțepate deloc. Au fost vreo 2 care s-au cotărcit în zona aia. Arată destul de bine până în prezent. Aici am pus prunc japonez. Mai era una. Unde ești? Am găsit. Aici. Calusarea nu e atât de perfectă. Dar e ok.